te mai mișca terumul de tot. Ruptură de ficat, probabil, sau alt organ cavitar. Ora 2 dimineața, echipajul Smurt se îndreaptă spre intrarea în pasajul Unirii. A primit o solicitare la un accident rutier. Un tânăr de 29 de ani se zbate între viață și moarte în mașina de prim ajutor. Prezintă multiple traumatisme. În plus, doctorul Bogdan Dinu suspectează și o ruptură de ficat. Un șofer de dubă a schimbat banda de mers fără să se asigure. A acroșat motocicleta condusă de victimă. L-a proiectat pe tânărul de 29 de ani într-un gard de pe marginea drumului. Hai că o fixezi. Nu te mai mișca terumul de tot. Cât ai adâncime? 7? Da, 7. Are hemul pe dreapta și... Are, nu? Se vede. Liniștește-te un pic, dacă nu mai geme așa. Hai să ne liniștim puțin. Hai să și Unde te doare cel mai rău? să Mișca fixezi, capul. da? Dăm de aici, că mai greu pulsatul acum. Și oricum asta ține mai bine decât celălalt, că el se agită. Suficient. Uite una așa. Așa și mai dai. Victima se află în stare critică. Echipajul Smurt face eforturi supraomenești să-i salveze viața. La locul incidentului este vorba de un pacient cu ambulans regional, posibil hemotorax dreapta, plus ruptură de ficat, probabil, sau alt organ cavitar, instabil hemodinamic în momentul de față. Vă rog să ne comunicați în spital. Spitalul este spitalul universitar. Universitar. Hai să mergem. Lasă-mi tu, Savalin. Da, da, are recepționăm. În câteva minute, ambulanțele roșii se îndreaptă în viteză spre spitalul de urgență Floreasca. Motociclistul a avut noroc. Ambulanța a ajuns în numai 4 minute la fața locului. Tânărul s-a născut pentru a doua oară datorită profesionalismului echipajului Smurt.